Merg la o clasă, nimic. Se duce dimineața, doamna învățătoare foarte hireșă, se pune la catedră, copiii sunt atee, uitați-vă bine, sunt normală, sunt foarte bun în cadrul didactic, părinții voștri s-au dat peste cap să fiți în clasa mea, dar eu sunt atee, sper să înțelegeți aceasta, știți, sunt atee. Asta nu e un banc împotriva ateilor, vreau să luați ca atare. Sunt habotnică, dacă vreți, sunt ce vreți, dar ea era atee. Și zice, uitați-vă bine, copiii sigur marcați de prezența doamnei învățătoare, foarte încântați, doamne, tip așa deschisă, și zice, tu ce ești? Ateu, bravo, tu ateu, ăla ateu. Georgica în ultima bancă acolo supărată, toate aia acolo, tu ce ești, fată? Eu sunt ortodoxă. Păi cum ești ortodoxă? Păi mama ortodoxă, tata ortodox și eu sunt ortodoxă. Păi ce bine, și dacă tactul era idiot și măta idiotă, tu ce erai? E atee.